Acum 3 ani, când eram slab și n-aveam fire albe, am venit fix aici să filmez un Trabant. Iar astăzi avem Trabantul modern. Glumesc, evident. Dar tot motor de Volkswagen are, așa cum avea Trabantul ăla, care avea motor în 4 timpi, nu în 2 timpi. Dar aici avem feblețea românului. Să fie făcută de Volkswagen, să fie mare, încăpătoare, motor diesel, ba chiar biturbo diesel, 240 de cai putere. Motorul ăsta e dorit de mulți români, chiar dacă unii probabil nu și-o permit. Skoda Kodiaq RS. Din păcate, la fel cum a făcut Audi pe anumite SQ-uri, au trecut de la diesel la benzină, la facelift, și Skoda a trecut pe benzină, dar noi avem versiunea pre-facelift, exact motorul pe care vreau să-l conduc de mult, și o să vedem dacă dezamăgirea mea de la Skoda Octavia 3 RS diesel a rămas sau dacă Kodiaq RS merită sigla asta de RS, și o să vă spun de ce e RS și nu este VRS, așa cum cred mulți. Mașini cu Luci Popa oficial începe. Mașinuța de astăzi vine de la un nou dealer pe piața de mașini rulate în România. Euroauto 21. Ce înseamnă 21? Înseamnă că o dată pe lună primele 21 de mașini vândute au comision zero. Păi cum naiba să vină comision zero? Păi simplu, primii 21 din lună care comandă o mașină au comision zero. Însă, ia fiți atenți aici, dacă intri acolo la import comision zero și bagi codul LUCIQ7, cod care se va schimba în fiecare lună, vei avea un cod de prioritate. Ce înseamnă că tu, dacă ești numărul 53, ai prioritate și vei avea mașină cu comision zero. Ei importă mașini 100% verificate, te ajută cu finanțarea, te ajută cu asigurarea, te ajută cu casco, au mașini pe stoc sau dacă vrei tu ceva, poți să comanzi și să-ți vină acasă cu comision zero. Vorba lui BUG Mafia, foarte important de știut, Euroauto 21 se adresează exclusiv persoanelor juridice pentru că e mult mai simplu și mult mai ok să-ți cumperi o mașină pe persoană juridică, pentru că evident îți deduci TVA-ul. Deci cumpărăți-o doar pe persoană juridică de la Euroauto 21. Mulțumim pentru mașină și intrați la ei pe site și spuneți-mi dacă găsiți vreo mașină de la ei pe site care merită filmată, să o mai filmăm pe Mașini cu Luci Popa. Hai să vă arăt ce mi-am luat și le-am luat-o ca să testăm mașinile pe care le filmez cu Mihai, alea second hand, să vedem erorile. Uitați-vă la chestia asta, efectiv e un tester OBD cu aplicație, se numește Carly, și o pui la mașină în OBD, pornești contactul, nu mașina, doar contactul, a pornit și după aia intri în aplicație. Ce poți să faci cu Carly? Întâmplător am găsit alt Kodiaq mai nou și am făcut o diagnoză cu Carly și am descoperit câteva erori. Ce poți să faci? Ai diagnostică. Absolut tot ce înseamnă diagnostică la mașină poți să vezi. Erori, poți să ștergi erorile, ele evident îți vor reveni și în 3 zile. Dacă îți revine eroarea, Carly îți propune să mai verifici o dată să vezi dacă ți-a reapărut eroarea. Poți să scodezi chestii, să scoboare geamurile, să ți se închidă, să oprești start-stop-ul dacă te enervează. Nu-ți recomand, dar poți să codezi și să nu-ți mai bipăie centura. Asta e un lucru pe care nu-l recomand niciodată. Live data, adică să vezi anumiți parametri, temperatură, turație, tot ce înseamnă parametru al motorului îl poți vedea în timp real. Poți să vezi cât e mai până la revizie, poți să resetezi intervalul de revizie, poți să customizezi sistemele de infotainment sau tabloul de bord, poți să faci multe chestii și poți să vezi bateria, cât e încărcată, care e voltajul bateriei, poți să mai vezi kilometri. Dacă vrei să cumperi o mașină, poți să vezi kilometrii reale ai mașinii, dacă are senzor pe cutie sau în altă parte. Asta dacă vrei să cumperi o mașină și cumva are kilometrii dați înapoi. Practic poți să faci multe chestii cu Carly și tot ce ai nevoie este de un telefon, OBD-ul ăla și aplicația Carly. Este foarte simplu și o să filmez cu Mihai toate mașinile second hand pe care le filmăm împreună. O să-i punem Carly și o să-i vedem dacă au erori sau nu. RS. Skoda a folosit badge-ul RS pe modelele sale de raliu. Cred că primul a fost 180 RS. Și evident au vrut să folosească de emblema asta de RS pentru modelele noi. Însă, în Marea Britanie, în decenii mult apuse, Ford a făcut istorie cu modele precum Ford Escort
RS, Ford de Sierra RS și toate RS-urile de pe pământ. Și când Skoda a venit sau a vrut să vină pe piața din Marea Britanie, Ford le-a zis, alo, care e problema? Care? Nu vedeți că noi avem RS-ul? Vă dăm în judecată dacă nu schimbați. Ei bine, chestia asta, care n-a fost niciodată intenționată să fie un V, a devenit un V în Marea Britanie. Și în Marea Britanie înseamnă Victory Rally Sport. Pe toate celelalte piețele de pe pământul ăsta și dacă intrați pe pământ, că doar în Europa se vinde Skoda și în China. Și dacă intrați pe site-ul celor de la Skoda, modelele vor fi RS, mai puțin în Marea Britanie. Fix același lucru l-a făcut Peugeot cu Porsche. Porsche a vrut să numească modelul 911-901 și de la Peugeot au zis, alo, domnii avocat, ia veniți încoa. Monsieur Legalite, ia veniți încoa, hai, ce vreți să faceți? Noi avem toate drepturile pentru modelele cu 0 în nume, așa că cei de la Porsche au denumit numărul 911 ca să știe americanii la ce să sune atunci când fac accident cu modelele Porsche. Deci asta este istoria RS-ului. Nu există VRS. Motivul pentru care toată lumea zice VRS este pentru că toți am crescut cu Fifth Gear, cu Top Gear, acum toată lumea se uită la CarWow și pentru că nu există canale americane care să testeze modele RS, că nu se vinde Skoda în America, evident că nu au zis nimeni RS, așa că a rămas VRS. Și ăsta e motivul pentru care toată lumea zice VRS, VRS sau URS. Un lucru interesant, deși mașina asta este pre-facelift, este printre puținele Kodiaq-uri care nu mai are emblema de Skoda aici și are SKODA aici. Kodiaq cu Q. Toate sunt cu K la început și cu Q la final. Kodiaq, K mic, K rock și așa mai departe. Kodiaq cu K este un urs, că de asta am și pornit de la faza asta cu ursul. Ursul Kodiaq, sărac urs, nici nu știe că au făcut ăștia mașină după el. Ei, și există și un oraș în Alaska, tot cu Kodiaq, dar Kappa. Ei bine, acel oraș pentru o singură zi și-a schimbat denumirea în Kodiaq cu Q. Vă dați seama, de-aia nu mai puteau aia stau în igluuri și mor de frig, vine, vă schimbăm numele orașului pentru o zi, de-aia nu mai pot ei. Dar toate RS-urile vin cu 4x4, all-wheel drive, 4-wheel drive, cum se spune, sistemul cu Haldex. E tracțiune față în mod normal și atunci când simte mașina că are nevoie de mai mult cuplu, trece pe 4x4 sau, mă rog, transferă cuplu către puntea spate astfel încât să nu zbori cu mașina ta de pe șosea. Asta nu înseamnă că e all-wheel drive? Nu contează, pentru că e doar de nomenclatură. Uite, de exemplu, Lamborghini, deși în mod normal ar avea pe Aventador un all-wheel drive sau un 4-wheel drive, intrai la site pe Lamborghini și scria Aventador has 4x4. Deci e o chestie strict de nomenclatură. Chiar dacă unii vor ei să spună că, vezi, Doamne, unele sunt 4x4, unele sunt 4-wheel drive, unele sunt all-wheel drive, nu, e strict chestie de nomenclatură. Toate patru roțile, da. Spune-i tu ce vrei. Kodiaq a fost intrarea Skoda pe piața SUV-urilor de clasă medie. Evident că s-a folosit o platformă MQB, dar de generația a doua, acolo unde au mai schimbat puțin ampatamentul. A fost MQB-A0, MQB-A1 și asta, cu ampatament mare, MQB-A2. Asemenea celorlalte platforme MQB, avem aceeași punte față, aceeași poziționare a pedalierului, avem aceeași poziționare a motorului față de restul mașinii, pentru că 60% din dezvoltarea unei mașini e de aici până aici. Asta e tot costul de dezvoltare, 60%. Și cei de la Volkswagen au eficientizat foarte mult chestia asta. Ce e interesant, mașina are același ampatament, identic cu Seat Tarraco sau Tabaco, cum vreți să-i spuneți, și cu Volkswagen Tiguan Allspace. Deși Tarraco și cu Allspace se fac în Germania, asta se face în Cehia, India, China, Rusia și Ucraina. Mai greu cu Rusia și Ucraina în zilele noastre, dar înțelegeți voi. Totodată, Kodiaq a fost prima mașină de la Skoda care a avut sistem de evitare activă, a avut asistare la tractare și a avut camere 360. A fost primul produs de la Volkswagen care a avut sistemul ăsta de infotainment, care a avut scurtături cu touch, nu cu butoane fizice. Pe Skoda Kodiaq Vârs, farurile de top erau standard, ceea ce înseamnă că la pre-facelift aveam așa: luminile de zi, pozițiile sunt dungile astea, fază scurtă, fază lungă și faruri de ceață. Acum, la modelele noi, și nu mă refer la Skoda, mă refer la alte modele noi, farurile principale se pun aici, iar aici rămân pozițiile și semnalizările și așa mai departe. Deci, astea sunt farurile de ceață, spre surprinderea multora. Acum, dacă alegi versiunea facelift, nu mai primești LED-uri adaptive, primești noile Matrix LED-uri de la Skoda. Păi, ești nebun. Și o chestie pe care n-am zis-o în multe clipuri, poate doar la Cupra Leon. Pe Leon și pe Formentor și astăzi poți să-ți iei Matrix LED-uri. Înainte nu puteai. Chiar dacă nu e facelift, poți să-ți iei Matrix LED-uri.
Începem cu stopurile, cu partea asta a stopurilor care integrează filozofia Skoda Crystal Lighting. Semnalizările sunt doar pe partea asta, la facelift avem semnalizări dinamice, stopurile sunt LED, marșarierul este pe partea asta, ceața e pe partea asta și cam atâta cu luminile. Observăm că avem banda asta LED de jos a Cilișea, care nu e LED, exact, e un reflector. Țineți minte chestia asta. La facelift, dacă nu mă înșel, au scăpat de tot reflectorul ăsta care probabil arăta urât și au rămas doar cu reflectoarele laterale. Totodată, stopurile foarte, foarte puțin s-au schimbat și ele vin drepte aici la pre-facelift și la facelift fac un crr și așa. Deci așa recunoști o Skoda din asta Kodiaq facelift și vă mai spun un lucru după care îl recunoașteți. Chiar dacă ăsta e RS-ul, uitați-vă ce eleron mic are. Ei bine, pentru a îmbunătăți aerodinamica și în față și în spate, Skoda a schimbat barele și a pus și un eleron mai mare pe toate Kodiaq-urile. Hai să vorbim un pic despre partea frontală. Ce interesant e că mașina asta este neagră. N-am mai văzut niciodată un Kodiaq RS negru. Sigla, radarul, grila care nu este activă și nici aerodinamică. V-am spus, la modelele facelift s-au schimbat un pic farurile și bara față, bara spate au devenit un pic mai aerodinamice. Coeficient aerodinamic pe asta 0,33. E același coeficient aerodinamic pe care l-au toate Kodiaq-urile. Deci asta nu e mai puțin aerodinamică. Acum mergem jos. Avem aici un mini splitter. Mare grijă la el că mașina, deși e înaltă, există riscul să îl zgâriați. Și ce mi se pare mie amuzant la Skoda este că și la Kodiaq, de fapt la toate Skodele, este că au așa, modelele normale, modelele Scout, poți să Kodiaq Scout, păi, e un SUV care arată ca un SUV, înțeleg la Octavia, e un break care arată ca un SUV, dar asta e un SUV care arată ca un SUV. Apoi avem versiunile Sportline, da, care sunt un fel de mini VRS, sunt curios de ce, mini RS, sunt curios de ce n-au pus RS Line și au pus Sportline, vezi? Așa se face o linie sportivă, nu-ți pui badge-ul ăsta de top. Da? M Sport, AMG Line, S ceva, N ceva. Nu. Pui doar Sport. Mai e și versiunea de lux Laurinen Clement și evident asta care este RS-ul. Și după cât 5 ani de la lansare, Kodiaq-ul încă arată bine și facelift-ul, foarte greu de deosebit, arată și mai bine. Astea sunt jantele care sunt pe 20 de inci. Pe facelift tot pe 20 de inci au rămas. Un design specific Skoda RS, însă pe facelift le-au schimbat. Deci ori prindeți una cu facelift cu alte jante, ori cineva și-a pus alte jante pe un pre-facelift. Avem etriere roșii, frâne ceva mai mari, dar etrierele din nou pot fi vopsite în spatele curții cu un spray. Nu e asta problema. Mașina e lungă, are apartamentul mare, diametrul de blocaj e mare la mașina asta, țineți minte. Deci probabil nu e cea mai ok opțiune pentru oraș, dar având în vedere că poți să pui 7 locuri, duci copiii la școală, nu ai nicio problemă. Hai să vă mai arăt un detaliu interesant, dar nu știu dacă pot să-l scot de aici. Vedeți? Căpăcelul ăsta de la ventil arată că este roata dreapta spate, ceea ce înseamnă că mașina a avut roțile încrucișate, astfel încât să se tocească anvelopele uniform. Practic, astea sunt pentru atunci când le depozitezi iarna, să știi care e roata, ca să nu mai scrii cu creta ca la școală. DF, dreapta față, stânga spate. Mașina e destul de stabilă în ciuda înălțimii. Ce trebuie să țineți minte e că ea vine cu anvelope Pirelli Scorpion verde din fabrică. Ce înseamnă Pirelli Scorpion verde? Înseamnă că sunt niște anvelope de SUV cu rezistență redusă la înaintare. Dar asta e versiunea sportivă. De ce naiba n-au pus și ei niște anvelope mai de Doamne ajută? Asta are Hankook Ventus Evo whatever. Sunt niște anvelope ceva mai potrivite pentru mașina asta și probabil ar scoate și un scor mai bun la testul elanului. Pe când alea verzi, da, Scorpion verde, induceau mașina foarte mult în subvirare. Deci dacă luați o Skoda Kodiaq la mâna a doua, puneți niște anvelope de Doamne ajută fără rezistență redusă la înaintare. Știți de ce mor modele precum Octavia și Superbul și toată lumea își cumpără jeepuri, jeepulețe, jeepușoare, crossoverulețe și așa mai departe? Câțiva centimetri în plus. Da? Așa că cine spune că nu contează ăia câțiva centimetri, nu știe despre ce vorbește. Practic ai 29 de centimetri gardă la sol aici în față ca să nu lovești bara de bordurile uriașe imense din București. Și nu mă refer că trebuie să urci mașina pe borduri, nu. Dar sunt anumite zone în care parchezi la bordură și bordurile alea sunt absolut imense. E bine, pentru asta și pentru poziția la volan ceva mai înaltă și pentru siguranța, între ghilimele, pe care ți-o oferă mașina, își cumpără lumea SUV-uri și mor modele precum Octavia, Passat, Superb și așa mai departe. Mor ușor, ușor. Apropo de siguranță, mașina are 5 stele la testele Euro NCAP, nici nu
vrei altceva. MQB-ul e o platformă sigură și are și câteva opțiuni interesante de siguranță pe care o să le amintim un pic mai târziu. Și vă mai arăt o chestie. Mașina asta nu are camerele 360 de grade și are muștiucul ăsta, are alunița asta pusă aici în locul camerei. Asta e cheia pe stil vechi de la Volkswagen, de la Skoda. Evident avem și cheie fizică, o scoți de aici, avem keyless, să vedem dacă se deschid geamurile, se deschid din cheie. Oricum asta se poate coda cu Carly, deci nu e nicio problemă. Dacă aveai treabă se putea coda și ea, că la unele modele am văzut că nu vine în standard chestia asta. Deschidem, observăm că pragurile, da, acoperă ușile, astfel încât să nu te murdărești când te urci în mașină, și aici ar fi trebuit să fie o dotare Simply Clever de la Skoda, adică umbrela. Dar cred că am uitat-o noi la reprezentanță pentru că mai vine lumea și poate să o fure și nu vrei să îți fure astfel de chestii, și la Rolls-Royce e cam la fel. Dar nu prea fură lumea oglinzi. Dar nu prea fură lumea umbrele de Rolls-Royce. Hai să vedem materiale, da? Moale. Bun, aici nu dăm. Aici e tot moale. Observăm sistemul de sonorizare Canton. Deci nu e Canton, e Canton. Da? Material tare aici. Material care imită alcantara, o microfibră aici. Ia uite, buzunar capitonat peste tot și mare. Buton de portbagaj și material tare frumos aici. Deci pe materiale, cel puțin în față, stă bine. Avem cusăturile roșii pentru că e modelul ăsta urs și ceva ce n-am arătat, care face parte dintr-un pachet. Tot Simply Clever. Se numește pachet Family ăsta. Vedeți? Atunci când deschizi ușa și dai cu ușa în ceva, ori în altă mașină, ori într-un perete și ai cauciucul, pac, nu vei strica nici mașina ta, nici a altora. Mă distrează foarte tare că drăcia asta este stupid de rapidă. Da, păi fii atent. Uite, o vezi? Da. Asta e, care o împinge. Vezi? Închizi și ăla e mecanismul. Așa e și la Ford. Și când am arătat chestia asta la Ford, zicea, bă, da, Skoda mea are asta de nu știu când. N-am zis că Ford e singura mașină care are. Cum nici acum nu o să spun că Skoda e singura mașină care are chestia asta. Dar, apropo, toate elementele cromate sunt negre, aici totul e negru la mașina asta, inclusiv barele longitudinale. În spate nu avem keyless, dar avem același sistem de protecție, nu avem umbrele, dar avem perdeluțele astea, tot parte din pachetul Family. Mă rog, acum pe facelift vine pe 2 pachete, depinde pe care ți-l alegi tu. Hai să vedem. Tare, moale, tare și buzunare capitonate în spate, dar nu mai scrie Canton pe boxe, scrie doar Kodiaq pe praguri. Evident că mașina va avea geamuri antiprost și opțiune care costă, nu știu, 100 și ceva de euro acum dacă ți-o iei nouă, geamuri laminate, duble, pentru o experiență ceva mai silențioasă la volan. Că tot vorbeam de siguranță mai devreme, avem airbag pentru genunchi și ăsta nu e singurul airbag din ăsta mai șmecher pe mașina asta. Dar hai acum să trecem un pic la scaune, înainte să testăm confortul lor. Mașină neagră, dacă ar fi avut piele neagră, am fi murit de cald și am făcut arsuri de gradul 2 dacă mașina stătea în soare. Însă avem această microfibră cu un pic de piele aici, mașina are 120.000 de kilometri și scaunele sunt într-o stare foarte, foarte bună. Sunt scaunele cu memorie, electrice, încălzite, cu multiple reglaje, scaunele sport de Skoda, care sunt mai confortabile decât multe scaune confort de pe alte mașini. Fiind o mașină grea, având aproape o tonă 900 la gol, mașina primește și discuri ventilate pe puntea spate. Suspensia spate e multilink și avem și amortizoare adaptive în standard la mașina asta. Dynamic Chassis Control, amortizoare adaptive controlate electronic, un produs Volkswagen. Avem aici capitonaj și în spate, mai avem niște apărătoare de noroi și Skoda s-a lăudat că asta e cea mai rapidă mașină cu 7 locuri din istorie. Pe Nürburgring a scos 9.29, adică cu 17 secunde mai lent decât un Jaguar S-Type din 2004 cu motor diesel. Dar un record e un record. 9 minute 29, cea mai rapidă mașină cu 7 locuri care a fost testată. Că presupun că dacă te chinui puțin găsești una care e un pic mai rapidă, un BMW X7, ceva, tot găsești care să fie mai rapidă. Da, asta e, dacă BMW nu s-a dus cu X7 pe Nürburgring, ce să-i faci? Hai să vă mai spun o poveste legată de mașina asta. Este foarte frumoasă pentru că, fiți atenți aici, a fost desenată de omul care a desenat Bugatti-ul Veyron. Apoi, omul s-a mai dus pe la alte firme, pe la Rolls-Royce în succes, s-a întors la Volkswagen, șef de design, whatever, și a fost dat afară anul ăsta pentru că cei de la Volkswagen au zis că omul face mașini plictisitoare și retro. Și lor
nu le plac astfel de mașini și l-au înlocuit cu altcineva. Săracul Joseph Cabal a desenat asta, a desenat Bugatti Veyron și după aia a fost dat la Volkswagen că făcea mașini plictisitoare. Ce interesant este că n-au pus difuzor din ăla sportiv care nu difuzează nimic, au pus o bară ceva mai interesantă, dar nu înțeleg de ce e atât de intrată. Mă rog, Cabal știe el ce a făcut acolo. Evacuările sunt metalice, dar sunt totuși false, pentru că gurile adevărate sunt acolo în spate. Asta spre deosebire de Kodiaqul normal, care are guri de evacuare false. Măcar au pus și ei ceva acolo, chiar dacă e dieselache. Aici avem camera cu stropilici. Aici avem al treilea stop de frână cu stropilici pentru ștergător. Și, da, nu avem dezaburire specială pentru ștergător. Ceea ce înseamnă că, în mod normal, ar trebui să înghețe. Spatele vi l-am arătat. Vreau să spuneți în comentarii cum vi se pare Skoda Kodiaq, cum arată și dacă vi se pare Seatul Tarraco sau Tiguanul Allspace mai frumoase. Mie îmi place mai mult Tarraco. Portbagajul este electric la această versiune și pentru că avem varianta cu 5 locuri, nu cu 7 locuri, avem 725 de litri. Enorm, enorm, n-ai nevoie de mai mult. O copertină retractabilă frumos. Dacă vrei să rabatezi bancheta, o rabatezi de la aceste manete și chestia asta este o opțiune. Aici avem una bucată lanterne care nu mai are baterie, dar care este magnetică, ceea ce e foarte mișto, că nu o pierzi niciodată. Cârlige, spații de depozitare, o podea falsă, o dată aici, da? Altă podea falsă unde avem bateria de 12 V a mașinii, cu despărțitor, alte spații de depozitare, o priză de 12 V și cârligul de remorcare electric. Cârligul de remorcare care se deschide electric. Of, Doamne! Așa, și după aia, când îl bagi înapoi, îl bagi frumos așa. Spațiu, ce pot să spun, de asta și a lumea Skoda, pentru un portbagaj absolut gargantuan. Aici avem... De ce atunci când ai zis că și a lumea Skoda ți-ai umflat porta și ai început să o masezi așa? Că m-am îngrășat și eu. Ce? N-am voie. Ia fiți atenți aici. Da. Știu că n-am arătat la multe mașini chestia asta, dar o să încep să arăt acum, da? Ți-a apăsat, se aude un blăblăb și acum asta e memoria. Până aici se va deschide portbagajul de acum încolo. De pe butonul ăsta doar cobori. Nu. Odată cobori, odată urci. Tare. Și dacă vrei să setezi memoria pe ceva mai sus, trebuie să-l apeși manual și nu e nicio problemă, nu strici deloc mașinuța. După ce l-ai ridicat în sus de tot, apeși încă o dată, scâldăbâc și după aia frumos îl închizi. Și ai și protecție. M-a simțit imediat. Altele m-au apăsat atât de tare încât am crezut că mai pierd câțiva centimetri din înălțime. Bun, am văzut cum se rabatează bancheta, dar ce n-ați văzut este că bancheta este glisabilă și are și spătar reglabil. Dacă vrei să o rabatezi, se rabatează foarte ușor. Are tot ce îți trebuie. Avem isofixuri în spate pe 2 locuri. Ce e interesant este că dacă îți alegi versiunea cu 7 locuri, toată tapiseria va fi așa și vei avea isofixuri și în spate și pentru 30-50 de euro, nu mai țin minte, poți să ai isofix și pe scaunele din față la RS. 1, 2, 3 suporturi de pahare mici și pe Skoda Kodiaq, cel puțin pe Facelift, nu știu dacă pe Facelift, puteai să pui aici airbag-uri laterale în spate, deci nu cortina. Cortina e de sus până jos și nu este cortină față, cortină spate, este cortină de aici până în dudă, până în fața mașinii. Puteai să pui și airbag-uri aici laterale spate. O dotare destul de rară în perioada aia, o dotare destul de rară și acum. Și pe modelele noi poți să pui și airbag central la anumite modele din grupul VAG și ai toată suita de airbag-uri. Din păcate, în spate, pe rândul al treilea, unde stau probabil copiii cei mai mici sau cei mai nefericiți dintre pământeni, nu poți să ai airbag-uri, dar aia este. Și hai să vă mai arăt un lucru acum, poate lui mai târziu. Avem aici un detaliu foarte interesant. Avem chestia asta, priză de 220 care este opțională și 12 V și USB. Foarte mișto, însă priza asta este opțională, nu mai țin minte cât costă. Costă și ea aproape 100 de euro. Și avem acest căpăcel care se deschide așa. Dacă încerc să-l deschid așa cum am încercat eu prima dată, mi-am prins degetul aici și a trebuit să îmi pun alt deget. Fiind un produs din grupul VAG, ai mâner și cârlig aici și mai ai un cârlig aici. Ai mai multe cârlige. Foarte tare. Avem dovada că avem diesel, motor diesel, așa că îmi place românului, diesel cu AdBlue. Să vorbim despre motor imediat, 60 de litri de motorină. Dacă faci un consum de 6 cu mașina asta, faci 1000 de km cu un plin, ceea ce nu e rău pentru un SUV. Și mai avem încă un detaliu simply clever. Avem această, odată, racletă. De fapt, asta e partea cu racleta, dar cred că și aici poți să o folosești pe post de racletă. Avem riglă, ca să măsori adâncimea anvelopei cu milimetri, foarte mișto. Și ai și o lupă ca să îți vezi
Skoda. Așa, bun, deschidem capota și sub capota mai avem un detaliu simplu, clever și nu mă refer aici la motor. Mamă, ce grea e! Grea cu amortizoare, cu antifonare. Nu, vreau să vă arăt chestia asta. N-are de aia de stropilici. Nu cred așa ceva. Mă, ce se întâmplă? Volkswagen AG Made in Hungary. Mă, Skoda Kodiaq avea stropiliciul ăla care îl deschideai și se făcea ca o pâlnie să poți să tori mai ușor. Ce s-a întâmplat cu ea? Poți să tori mai ușor lichid de parbriz. Bă. Este dezamăgirea zilei. Da, păi eu... Cadrul ăsta e degeaba. Îl punem, dar e degeaba. La facelift s-a renunțat la motorașul ăsta, s-a pus motorul de pe Golf GTI din rațiuni de emisii. Nu vă gândiți că ar fi renunțat la diesel pe RS. Și au fost multe RS-uri diesel. Octavia, Fabia, Kodiaq. Și dacă mai știți voi alta, poate îmi spuneți voi. Acum cel mai puternic diesel pe care poți să ți-l iei e dieselul care e pe Golf GTD și pe Octavia RS TDI, adică ăla de 200 de cai cu o singură turbină. Însă aici aveam feblețea 2.0 TDI, ea 288, cu bloc de fontă și chiuloase din aluminiu, injecție directă, common rail și două turbine. Acum, alea, exact. Multă lume zice că, vezi, domne, e același motor cu ăla monoturbo dacă i-au pus două turbine în serie, una mică și una mare. Nu, de fapt, motorul a suferit mai multe schimbări, în sensul că duritatea materialului a fost schimbată, compoziția materialului a fost schimbată, construcția a fost schimbată și a și un sistem de răcire îmbunătățit. Practic, dacă n-ar fi făcut schimbările astea, motorul nu ar fi rezistat atât de mult. Ce sunt eu curios? Dacă are cineva motorul ăsta pe Passat, pe Kodiaq și pe Tiguan, că astea cred că au fost singurele 3 mașini pe care s-au pus, spuneți-mi cum stă motorul la capitolul fiabilitate. Chiar sunt curios, pentru că e un motor foarte, foarte dorit de români. Eu am auzit păreri împărțite, dar vreau să aud experiențele voastre pure și personale. Și ce mă deranjează pe mine este că nu au pus motorul ăsta pe Superb, nu au pus motorul ăsta pe Octavia, nu au pus motorul ăsta pe pe Taraco, care e aceeași mașină. Dar l-au pus pe Tiguan. Țâță de mâță, frecție la piciorul de lemn. Da, puneți-le pe niște mașini mai micuțe, mai ușoare și mai rapide. Toate BTDI-urile au avut și tracțiunea integrală, motiv pentru care au avut și cutia cu dublu ambreiaj DQ500, aia de rezistă până la 600 Nm, care e teoretic mai rezistentă și s-a pus și pe transportere și pe... Deci e o cutie ceva mai heavy duty. Motorul dezvoltă 240 de cai putere la 4000 de ture și a fost, pentru o scurtă perioadă, cel mai puternic motor diesel de 2 litri din lume. Cuplu maxim era 1750-2000 jumate și dacă e să facem o comparație cu motorul pe benzină care l-a înlocuit, ăla are puterea după 5000, pe la 5000 jumate și cuplu maxim între 1600 și 4400. E un motor ceva mai elastic, bine, și rapoartele în cutie sunt altele și cutia este alta cu totul și e mai ușoară, cu 100 de kg, deci teoretic ar trebui să fie mai dinamică, dar o să vedem cât de plăcut e la condus și asta. 7 secunde până la 100 dacă ai versiunea cu 7 locuri, 6,9 dacă ai versiunea cu 5 locuri, adică asta. 220 viteză maximă, iar versiunea pe benzină nu e cu mult diferită, 6,6 până la 100 cu 370 Nm și 245 de cai și viteză maximă 233. Și acum vine întrebarea, dacă ați avea de ales, ce ați lua? Benzină sau diesel? Eu vă spun, eu aș lua diesel. Nu mi se pare că motorul ăla se potrivește pe Kodiaq. Mi se pare că se potrivește mai bine ăsta. Ce interesant este că avem aici frumos și un buzunar, pe cât de mic, pe atât de capitonat. Băi, fraților, măi, de ce Skoda nu se zgârcește, mă, la materiale, la unele modele, nu mă refer la toate, și alți producători se zgârcesc? Volanul e subțirel, cu decupaje, cu padele apropiate, este teșitare, emblema vârs pe ea, are multiple reglaje, e ok, butoanele de pe volan sunt cât de cât intuitive, dar acesta este volanul vechi, care e mai bun decât volanul nou de pe noua Skoda Octavia VRS. Acum știu că nu se vede, dar și la RS avem pedale, nu că și la RS, la RS avem pedale sport din aluminiu ceva mai aderente. Dacă este să trecem la scaun, scaunele, am zis că sunt electrice, îți faci poziția la volan foarte ușor, au susținere laterală foarte bună, te îmbracă bine și sunt și confortabile. Din punctul ăsta de vedere, bravo Skoda. Într-adevăr, șezutul e un pic mai lunguieț, dar nu mă deranjează cum mă deranjează la alte produse VAG. Hai să trecem și la materiale. Material moale, tare,
Du-te, bă, ăsta e moale, n-aș fi crezut. Tare pe partea asta, avem o plăsuță frumoasă acolo, moale pe cotieră, tare aici, dar în general materialele sunt bune pentru clasa asta. De adevăr, plasticul ăsta, chiar dacă e moale, pare un pic mai ieftin, mai low cost, dar na, Skoda nu e chiar cel mai luxos brand din cotețul lui Volkswagen. Continuăm cu spațiile de depozitare, buzunarele mari le-ați văzut, avem aici buzunarul la mic, l-ați văzut, aici un spațiu de depozitare pentru telefon, pentru că avem și wireless charger, avem Jumbo Box, așa se numește cotiera asta, care este și glisabilă și blocabilă, tot ce vrei. Nu e cea mai spațioasă, dar surpriză, poți să scoți chestia asta. Asta e încă un detaliu simply clever, pentru că aici poți să pui cheia, aici poți să, nu știu ce poți să faci, cred că e stingătoare pentru... E un spațiu pentru brichetă, ce tare. La unele mașini poți să-ți stingi tu țigara fix într-o gaură. Să fie suportul ca să nu arzi chestii cu bricheta. Da, să nu arzi chestii cu bricheta sau atunci când vrei să folosești priza să ai unde să o ții. Și evident chestia asta cu suportul de pahare cu bază cauciucată, dacă apeși pe sticlă poți să deschizi sticla în timp ce mergi. Însă, ce trebuie să... Suportul de monede. Așa, și suportul de monede și suport de tichet de parcare sau de card și mai avem și aici un suport de tichet de parcare. Acum, chestia asta e bună și frumoasă, însă dacă ai doze mici, ele se pot clătina în timpul mersului. Dar tot un detaliu simply clever rămâne și, într-adevăr, este simply clever. Și vă mai arăt eu niște detalii foarte mișto. Ia fiți atent aici. Da? Glove box. Nu vă așteptați să se ridice ăsta de sus, nu? Capitonat, cauciucat. Și ăsta amortizat, iluminat și capitonat. Și cardurile pentru Skoda Multimedia, whatever, nu o să le folosească nimeni. Și torpedoul, doamnelor și domnilor, este refrigerat, să-ți ții actele la rece. Eu știu. Avem suport pentru ochelari, capitonat și aici. Bă, dar totul e capitonat. Zim ceva ce nu e capitonat în mașina asta. Și asta nu e spațiu de depozitare, dar am zis să... Uite ce ușoare e. Să vi-l arătăm, parasolarul cu luminiță. Și vă mai arătăm un lucru și să-mi spuneți dacă aveți Skoda și știați de chestia asta. Îl scoți, îl întorci, îl pui și ai suport de telefon cauciucat ca să nu ți se miște telefonul sau portofelul. Știați chestia asta? Dan a descoperit-o, nu eu. Hai să vorbim de ergonomie. Butoane, oglinzi, geamuri, child lock aici. Faruri frumos. Aici avem pilotul automat, trebuie să te înveți cu el la produsele Volkswagen. Manetele tradiționale de ștergătoare, lumini și alte chestii, te înveți ușor cu ele. Padelele sunt ok, volanul am zis de el. Climatizarea pe stil Golf 7 cu toate butoanele aici, mult mai bună decât ce oferă Volkswagen și grupul Wagen în ziua de astăzi. Da, alte butoane pentru scurtături, schimbătorul care mi se pare mare și butucănos și scrie DSGVRS pe el, frâne de parcare, auto hold, DSP off, off-road. Ăsta, hai să vă arăt ce face butonul ăsta de off-road. Nu vă gândiți, Doamne ferește, că a montat Skoda, apropo, se aprinde chestia asta, da, cu airbag-ul, să spun dacă ai airbag-ul dezactivat. Hai, domnul navigație, hai, SmartLink, pornești. Apeși aici pe butonul de off-road, da, și nu treci în modul off-road, îți arată doar niște temperaturi și busola, dar tu poți să mai schimbi, să pui tot temperaturi sau înclinația roții sau altitudinea sau chestii de genul ăsta, înțelegeți voi, poți să le schimbi tu dacă vrei, te joci așa cu ele, dar nu are mod de off-road. Modurile de rulare la mașina asta sunt Eco, Comfort, Eco, Cacofonie, Comfort, Normal, Sport, Individual și Snow. Și am mai descoperit ceva. Tot pe modul off-road, ți se activează aici inclusiv Hill Descent Control-ul. Hill Descent Control-ul, da, îl văzusem, da. Nu-l zisesem. Și da, Hill Descent Control, dacă vrei și îl cauți vreodată, este pe ecran. Ăsta e singurul lucru de off-road care se întâmplă când apeși butonul de off-road. Fii atent, că descoperi o chestie. Dezactivezi Hill Descent Control-ul, ieși de aici, îl apeși și se activează automat. Hill Descent Control se activează automat atunci când apeși pe butonul de off-road. Interesant. E foarte deștept. Da, dar putea să numească Hill Descent Control, să apare direct asta, că nu știe lumea, știi? Mă rog, Doamne ajută! Ăsta este tabloul de bord Virtual Cockpit care nu vine în standard la Kodiaq RS, dacă nu mă înșel. Sper să nu mă înșel, nu mai țin minte. Dar avem toate informațiile, sunt exact ca la Volkswagen, dacă conduci unul le conduci pe toate, ai toate temperaturile, inclusiv la ulei, asistenții, navigația și dacă dai pe view, poți să ai navigația, poți să ai alt view, poți să ai un view în care îți dispar dungile de la combustibil și temperatură. Și o variantă sport, o variantă clasic. Singurul lucru care nu-mi place la chestia asta este că scârție chestia asta, vezi? Ăsta este un inel
pus de către Skoda are doar rol estetic. Mașina ar fi putut să fie și fără chestia asta și n-ar mai fi scârțit. Nu scârție rău, dar na, cine o să pună mâna acolo? Dacă ai contactul pus și apeși pe chestia asta, mașina face așa. O să faci o melodie din chestia asta. Hai să trecem la sistemul de infotainment. Buton de volum, buton de tune și aici scurtăturile cu touch. Primul produs Volkswagen care a avut acest sistem cu scurtături. Radio Media, Skoda Connect, Apple CarPlay, da? Care merge foarte bine încă. Sistemul de infotainment pot să spun că merge mai bine decât la modelele mai noi. Ai toate aplicațiile, tot ce vrei. Te întorci de aici la Skoda. Avem sistemul Canton care se aude bine, am zis deja de el. Și hai să mergem înapoi la meniu. Telefon, autovehicul, toate setările de la Volkswagen. Ai avut pe unul, le-ai avut pe toate. Consumator, confort, date de deplasare cu consumuri și alte chestii. Hai să vedem termen lung. Și 8-3 consum. Nu e rău pentru dita mai hărăgaia de mașină cu 240 de cai. Setările, toate, avem meniu în limba română. Deci, același sistem pe care îl oferă Volkswagen de foarte, foarte mult timp. Mi se pare că e unul dintre cele mai intuitive, răspunde bine. Informații despre trafic nu-i pasă nimănui, media comand nu-i pasă nimănui, imagini nu-i pasă nimănui, setup, da, exact ce am arătat mai devreme dacă sunt setările generale. Apoi sunet, setările pentru Canton, inclusiv subwoofer, inclusiv tot, ton ecran tactil. Mișto că poți să-l dezactivezi. Și ultima setare, meniul pentru climatizare și da, ia uite, avem volan încălzit, care este opțional la mașina asta și avem și, ia uite, încălzirea auxiliară, care costă 1200 de euro. Da? Nu avem în schimb banchetă încălzită, dar avem climatizarea pe 3 zone, care și aia costă 200 și ceva de euro în plus, dacă ți iei modelul nou. Și aici avem modelul non-RS. Deci este un Kodiaq normal, non-RS, cu climatizare în spate, cu scaune încălzite în spate. Scaune încălzite în spate pe care mașina nu asta. Mașina este manuală, nu este DSG. Da, uite, și nu are cockpit digital. Și nu are cockpit digital, exact. Da? Și hai să vă mai arătăm o chestie. În momentul în care oprești mașina, dar stai că trebuie să apeși pe asta ca să-ți dispară, îți apare un Kodiaq, fără faruri de ceață aprinse, dar un Kodiaq normal. Un Kodiaq normal care are sigla nouă. Vedeți? Sigla nouă, nu sigla veche și toate ușile deschise. Hai în spate. Am ajuns în spate la Skoda Kodiaq și avem spațiu pentru cap foarte bun. Dan, care are un 83 și a făcut scaunul și uite că nu avem deloc loc la picioare. Ceea ce este o minciună pentru că bancheta este glisabilă și ăsta este locul adevărat al mașinii pentru un șofer de 1,80. Mașina asta este absolut imensă. Este atât de mare încât eu am loc cu totul între scaun și banchetă. Și dacă vreau să stau și mai confortabil, v-am arătat deja bancheta rabatabilă. Cotiera v-am arătat-o. Mai avem plase acolo, mai avem perdeluțele care fac parte din pachetul Family și poți să-ți iei chiar și un pachet slip în spate care vine cu niște pernuțe și o păturică, mă, să te pui tu cu păturica și să dormi la drum. Mi se pare absolut genial. Da, sistemul de climatizare, scaune încălzite, nu le avem, prizele le-ați văzut, cârligele le-ați văzut, avem, bancheta, asta am uitat să arătăm, bancheta este 40-20-40, ceea ce înseamnă că poți să faci și schi, hai să te duci la schi cu mașina. Este una dintre cele mai mari și spațioase mașini din clasa asta. La pachet, evident, cu Seat Arako, care e aceeași mașină și cred că și Tiguan Wallspace. Deși m-am urcat într-un Tiguan Wallspace, parcă nu era atât de spațios precum e asta. Dacă vrei să stai în mijloc, nu recomand unui adult. Na, avem aici un tunel care este înalt, dar nu foarte lat. Nu era bancheta aici în mijloc, dar nici nu e recomandabil. Poate doar pentru copilul tău mai puțin preferat să fie locul ăsta. Dacă ăia preferați, o să stea aici cu Isofix. Da. Și cam așa este. Deci mașina asta este absolut imensă. Uite, deci pot să stau așa liniștit, n-am atins nimic. Este foarte mișto în spate. Bravo. Skoda, mă rog, se știe. Ai Skoda, mai mare. Mașina mare. Bun, hai să facem și proba de condus. Nu știu ce am, dar mi-e un pic rău. Mi-a venit un pic rău, dar nu știu de ce. Așa că o să încerc să fiu cât mai coerent. Uite, suntem pe modul Eco. Acolo unde mașina parcă subturează motorul. Dar despre asta un pic mai târziu.
Vizibilitatea e bună, poziția la volan e bună, pe vizibilitate nu avem treabă, se simte ronțăitul de diesel, scaunele îmi plac, confortabile, te țin bine volanul, e ok, poziția la volan mi-am găsit-o bine, padelele sunt apropiate. Nu e chiar cea mai silențioasă mașină, dar nu e nici rea, uite, 1000 și ceva. Mașina nu vrea. Face coasting acum. Și pe modul sport îți arată și puterea în kilowați. Cred că poți să schimbi încă ai putere. Dar uite, acum facem coasting, liniștiți, să consume foarte, foarte puțin. Ăsta e un drum pe care merită să îl faci conducând mai alert, dar deocamdată mie mi-e rău. Așa că o să o lăsăm un pic mai moale. Ce e interesant, butoanele sunt iluminate, dar nu funcționează dacă ai contactul pus. Trebuie să ai motorul pornit ca să meargă butoanele astea. Direcția este progresivă, în sensul că la viteze mari trebuie să virezi mai puțin. Hai să schimbăm modul pe confort. Imediat motorul se turează ceva mai ok. Mașina pornește în modul confort de fiecare dată. Direcția e plăcută pe modul confort și pe modul eco. E direcția normală, cum ar veni. Suspensia destul de confortabilă, chiar cu jantele pe 20. N-am avut mari probleme. Schimbă o treaptă dacă îi dai un pic mai tare în pedala de accelerație. Hai să-i dăm un kickdown. Schimbă mai multe trepte că e duplu ambreiaj, după aia se duce și simți cuplu. Dar după 4000 simți că se plafonează puțin. Oricum mașina are munți de cuplu, chiar munți de cuplu, mai ales de la 2000 încolo trage ca nebuna, chiar și pe modul confort, dar îți schimbă destul de vreme. Hai să schimbăm modul pe normal. Aici ar trebui să fie și ceva mai sportiv, să răspundă și un pic mai bine. Oricum poți să pui cutia pe sport la fiecare mod în parte. Nu ai foarte mult feedback în direcție, dar suspensia se descurcă bine. Nu ai... uite, aici în urcare mi-ar fi trebuit un pic mai multă putere și cred că trebuie să trecem deja pe modul sport. Însă, pe modul sport, direcția se întărește artificial, nu-mi place absolut deloc. Nu-mi place că trebuie să tragi de mașină. Ea oricum e grea, e mare, nu e cea mai sportivă găină din coteț. Hop. Uite, dar măcar atunci când accelerezi în urcare, mașina răspunde ceva mai bine. Dacă ar fi după mine, opa, uite, un pic de lag în cutie acolo, până a schimbat. Un pic de lag acum. Descurcă bine mașinuța, se simte că e produs vag, cam așa se conduc mai toate Haldex-urile astea cu DSG. Însă modul pe care eu îl prefer este individual, care este modul sport, dar cu direcția pe confort. Cutia e pe sport, ia, kickdown, răspunde un pic mai bine. E plăcută. Însă, modul pe care eu îl prefer cel mai mult, manual pe cutie și hai să conducem noi. Deci, nu e o mașină sport, dar e destul de plăcută la condus. Problema e că mie mi-e rău. Nu știu ce dracu am. Hop. Cu direcția pe confort chiar e mai ok. Frânele bune, consistente, constante. Cât apeși atât e asistarea. E ok, pedala e din aluminiu, e lată, e aderentă. Și mașina chiar e destul de plăcută pe drumurile astea. Se simte că e lată. Ar fi fost mai ok o mașină mai îngustă. Ruliul nu este foarte mare, chiar deloc. Și pe manual cutia răspunde destul de bine. Însă dacă intri în limitare, nu intră în plafonare, schimbă treapta pentru tine. Ai sunet în boxe. Ce auziți voi acum e mai mult sunet în boxe. Se aude ronțăitul de diesel cu un pic de sunet în difuzoare. Nu cred că mi-a fost niciodată atât de rău la o probă de condus. Direcția e demultiplicată bine pe sport. Când mergi mai tare nu trebuie să virezi foarte mult. E ok. Nu e cea mai
bună, direcție e destul de moale, dar na, te descurci. Și ai cuplu la ieșire, se conduce destul de ok. Nu cred că merită denumirea de RS, dar pentru o Skoda e ok. E clar mai bună decât Skoda Octavia 3 RS diesel. Alt răspuns al motorului, altă putere, alt cuplu. Și da, e destul de confortabilă chiar și pe sport. Am fost cu ea și la coborâre și la urcare. Am mers cu ea și în zone mai aproape urbane, să zicem. E o mașină ușor de condus atunci când vrei să mergi liniștit. Chiar foarte ok. În schimb, ca la multe DSG-uri, atunci când pleci cu ea de pe loc și apeși mai tare pe accelerație, te bruschează puțin. Așa e și la mașinile noi, nu e doar la astea mai rulate. Așa e setarea lor. Pentru oraș recomand să mergeți cu cutia pe sport, pentru că subturează și posibil să aveți probleme cu aceasta. Cer scuze dacă nu sunt în formă astăzi. Nu știu ce mi s-a întâmplat, dar măcar drumul e frumușel. Am mai condus și în trecut, îmi place. E genul de drum pentru o mașină cu adevărat sportivă. Asta este un SUV ceva mai rapiduț, cu niște cuplu, dar măcar au nimerit-o cu scaunele, cu volanul, cu poziția la condus. Este... Ui! Acolo am filmat W124 mai în spate, în curba aia. Uite, la 2000, mașina în urcare, are cuplu, trage, e ok. Are un mic sunet de 5 cilindri băgat în boxe așa, nu prea pare a 4 cilindri. Trebuie totuși să ai mare grijă. Dacă vrei să mergi tare cu mașina asta, mai ales la coborâre, se vor încinge frânele, dar nu am simțit că ar fi pedala mai lungă. Sunt frâne destul de mari, ventilate față-spate. E o Skoda plăcută. Mult mai plăcută, să zicem, decât un Enyaq pe drumurile astea. Cum vi se pare? Asta e întrebarea. Ne auzim în comentarii, că eu nu mai pot, o să închei filmarea. Ne auzim în comentarii. Nu uitați de giveaway-ul nostru de 100.000 de abonați. Mulțumim Euro Auto21, codul LUCIQ7 pentru mașină cu comision 0. Orice mașină premium, rulată, stock sau pe comandă. Mulțumim și Carly pentru OBD-ul. Și ce să mai... Ne vedem la un episod următor, dacă o să mă simt mai bine. Mașini cu Luci Popa se încheie.